într-un cartier liniștit de la marginea orașului, unde fiecare gospodărie își cunoștea vecinii, iar serile aveau miros de iarbă tăiată și lemn ud. Se ridica o casă modestă, cu o garajă veche lipită de ea. Părea o locuință fără secrete, cu pereți bej și o poartă ruginită care scârția atunci când bătea vântul. Nimeni nu și-ar fi putut imagina că sub acea placă de beton se ascundea o poveste care avea scutremure întreaga comunitate. Totul a început cu un sunet. Un vecin bătrân, pe nume Nick, l-a auzit într-o seară târzie, o bătaie slabă, ritmică, venind parcă de sub pământ. La început a crezut că e o țeavă sau poate șoareci, dar sunetul revenea, mereu la aceeași oră, ca un ceas biologic al unei ființe disperate. În casa de alături locuia Leon, un bărbat tăcut, cu ochii mereu coborâți și un mers apăsat. Era proprietarul unui mic magazin de articole sportive, moștenit împreună cu fratele său mai mare, Gregory. Cei doi fuseseră odată inseparabili, doi fii ai unei familii mixte, tatăl european, mama americană, crescuți sub reguli stricte și o disciplină rece. Gregory, carismatic și energic, cucerea lumea cu un zâmbet. Leon, mereu în umbra lui, își ascundea frustrările sub un calm fals. Ani la rând și-a spus că îl iubea pe fratele său, dar în adâncul sufletului, o otravă lentă, invidia, îl mistuia fără oprire. Când au decis să-și unească economiile pentru a deschide magazinul, părea începutul unei noi ere pentru amândoi. Gregory negocia cu furnizorii, vorbea cu cluburi sportive, aducea clienți noi. Leon făcea calculele, plătea facturile, dar nimeni nu-l vedea. În ziare și pe duzele clienților era doar magazinul lui Gregory. Leon zâmbea forțat, dar în interiorul lui se forma o fisură. Cu fiecare succes al fratelui, acea fisură devenea o prăpastie. Tatăl lor murise, mama se stinsese la scurt timp. Nimeni nu mai putea echilibra balanța. Gregory vorbea despre extindere, despre un al doilea magazin, despre viitor. Leon încerca să-l oprească. Nu avem rezerve, nu e timpul. Dar Gregory nu-l asculta. Semna contracte, lua un credit, mergea la bancă cu aceeași încredere de om născut pentru a câștiga. Într-o zi, când Leon a văzut că în actele de chirie pentru noul spațiu nici măcar numele lui nu apărea, ceva s-a rupt în el. De atunci, tăcerile s-au lungit, privirile au devenit reci. Leon își petrecea ore întregi singur, în garajul casei părintești, spunând că repară ceva. În realitate, acolo pregătea altceva. Un loc, o cameră, o groapă. Cimentul proaspăt mirosea hotărâre și ură. În acea vară, tensiunea ajunsese la apogeu. Vecinii îi vedeau rar împreună, dar când se întâmplă, fețele lor vorbeau fără cuvinte. Apoi, brusc, Gregory a dispărut. Leon le-a spus tuturor că fratele său plecase în Canada, că îi găsise acolo parteneri de afaceri și un viitor promițător. Nimeni nu s-a îndoit. Gregory era exact genul de om care putea pleca oricând într-o aventură. Primele luni au trecut fără nicio scrisoare, fără niciun apel, dar Leon avea mereu o explicație. Poșta merge greu, are prea mult de lucru, mă sună când se stabilește. Orașul a uitat. Timpul a trecut. Magazinul s-a micșorat, afacerile s-au stins. Leon a rămas singur, cu un zâmbet uscat și un garaj pe care nu-l deschidea niciodată. Anii s-au transformat în decenii. Într-o seară, Nick, bătrânul vecin, a auzit din nou acele bătăi sub pământ. A lipit urechea de gard. Inima îi bătea ca unui copil. Apoi a adus un mic aparat de înregistrare și l-a lăsat pe pervazul ferestrei. Înregistrările au arătat ceva ciudat, zgomote ritmice, uneori un murmur slab, ca o voce pierdută. Nick nu a mai suportat tăcerea. A mers la poliție. Când ofițerii au sosit, Leon a refuzat să le deschidă garajul. Dar curiozitatea și legea s-au unit împotriva lui. Sub cimentul gros, au descoperit o trapă metalică. Când au spart stratul, un miros greu de aer închis a ieșit la suprafață. Apoi o voce care, după 26 de ani, a rostit doar atât. Gregory, numele meu e Gregory. Lumea s-a oprit. Când polițiștii au deschis trapa, un curent de aer greu, amestecat cu miros de mucegai și rugină, i-a izbit în față. Unul dintre ei a prins lanterna și a coborât pe scara metalică. Ce a văzut jos l-a făcut să rămână fără cuvinte. Într-o cameră îngustă, cu pereți de cărămidă acoperiți de urme de unghii, se afla un bărbat slab,
cu părul încălcit și barba albă până la piept. Ochii ei erau goi, fixați undeva între teamă și neîncredere. Pe podea, lângă el, un vas de plastic și câteva resturi uscate de mâncare. Când a încercat să vorbească, i s-a auzit doar un sunet răgușit. Gregory era viu, după 26 de ani. Medicii au fost chemați imediat. În timp ce îl scoteau din groapă, bărbatul tremura, își acoperea fața cu mâinile și repeta mereu: "Nu mă închideți, vă rog, nu mă mai închideți." În fața garajului s-a adunat tot cartierul, iar Nick, bătrânul vecin, privea înmărmurit. Leon stătea lângă polițiști, palid ca varul. Nu spunea nimic. Doar clipirea grăbită a ochilor trăda frica lui. Gregory a fost dus la spitalul orașului. Când doctorii au tăiat hainele murdare, corpul lui părea al unui om care trăise mai mult în mormânt decât în viață. Mușchii ei erau atrofiati, pielea plină de cicatrici mici, iar osele ieșeau ca niște ungre de sub piele. În prima noapte, a visat că se află încă sub pământ. S-a trezit țipând, cu mâinile încleștate pe cearșas. Medicii au spus că suferă de o formă severă de traumă post-izolare. Leon, între timp, a fost dus la secție. În prima interogare n-a spus nimic. Doar și-a cerut un avocat. Dar când i-au arătat pozele cu fratele său, viu, murmurând numele Gregory, Leon a închis ochii și a lăsat capul în jos. Într-un moment de slăbiciune, a murmurat: "Nu trebuia să dureze atât, doar voiam să-l fac să înțeleagă." Anchetatorii au fost șocați. Din declarațiile sale a reieșit că, în 1984, l-a chemat pe fratele său în garaj sub pretextul mutării unui raf greu. Gregory coborâse fără bănuială. Apoi, o lovitură în ceafă, întuneric, lanțuri și liniște. Leon turnase ciment peste trapă, sigilându-și vina pentru totdeauna. Primele săptămâni, spunea el, a coborât zilnic, aducând apă și puțină mâncare. Credea că după câteva zile de panică, Gregory îl va ruga în genunchi să renunțe la magazin, la tot. Dar timpul a trecut și fiecare zi a adâncit prăpastia dintre ei. Leon nu mai putea da înapoi. Dacă le libera, totul se termina. Viața lui, libertatea lui, imaginea lui. Așa că a continuat să-l țină acolo, ca într-un ritual de pedepsă tăcută. În spital, Gregory încerca să-și aducă aminte ce ani când i s-a spus că e 2010, a izbucnit în plâns. "Credeam că a murit," a șoptit. Cuvintele îi ieșeau cu greu, ca și cum fiecare sunet rănea. Doctorii au adus un mic radio, ca să se obișnuiască din nou cu lumea. A ascultat știri despre telefoane, internet, războaie. Totul părea ireal. Ultima lui amintire era o după-amiază caldă din 1984, când Leon i-a spus: "Hai în garaj, am nevoie de tine o clipă." În oraș, povestea s-a răspândit cu viteza focului. Presa locală vorbea despre omul din garaj, televiziunile trimiteau echipe, vecinii erau intervievați, iar Nick devenise un erou. Dacă Nash i-a ascultat acele băte, spunea el cu voce tremurată: "Poate n-ar fi fost niciodată găsit." În schimb, Leon, fostul negustor tăcut, era acum simbolul monstruozității ascunse. La proces, judecătorul avea să spună mai târziu: "Nu ați închis doar un om, ci și propria umanitate." Dar până atunci, Gregory se lupta cu ungrele. Noaptea, când stingea lumina, simțea din nou pereți apropiați, mirosul rece a betonului și clipa în care speranța se stinsese. Învăța din nou să respire, să trăiască, să creadă că lumea mai are loc și pentru el. Spitalul devenise pentru Gregory o lume între două realități. Pereții albi, mirosul de dezinfectant și vocea blândă asistentei îi păreau mai ireale decât betonul și lanțurile de altă dată. Când deschidea ochii noaptea, vedea umbrele camerelor de spital suprapuse peste visurile lui întunecate, visuri în care scara metalică ducea din nou în jos, în întuneric, iar vocea lui Leon răsuna de sus: "Așa o să înveți să mă respecti." Medicii îi vorbeau rar. De fiecare dată când cineva intra în cameră brusc, Gregory tresărea. Se tragea instinctiv într-un colț al patului, ca un animal speriat. Într-o dimineață, o psihologă pe nume Mira a venit să-l viziteze. Avea o voce calmă, maternă. S-a așezat lângă el și i-a spus încet: "Gregory, ești liber acum. Nu mai există ui închise." El a clătinat din cap și a șoptit:
Libertatea are pereți. Eu îi văd. Mira a înțeles că recuperarea nu va fi ușoară. L-a lăsat să deseneze. Gregory a început să traseze linii groase pe o coală albă, ziduri, scări, umbre. Fiecare desen era o confesiune. În unele zile plângea fără motiv, în altele zâmbea inexplicabil, ca și cum ar fi auzit o voce veche, venind de departe. Între timp, ancheta asupra lui Leon continua. Poliția descoperise sub garaj un sistem primitiv de ventilație, făcut din țeve de metal, ascunse sub o piatră din curte. Leon le spusese anchetatorilor că nu vrusese să-l omoare pe fratele său, ci doar să-l facă să simtă cum e să fie ignorat. Declarația lui stârnise repulsie. La proces, procurorul l-a întregat. Domnule Leon, 26 de ani ați avut ocazia să deschideți acea trapă. Ce v-a oprit? Frica, a spus el. Frica de ce? De el? De faptul că, dacă ieșea, mi-ar fi distrus viața. Sălile tribunalului erau pline de jurnaliști. Nick, vecinul care descoperise adevărul, fusese invitat ca martor. Vorbea tremurat, dar clar, am știut că ceva nu e în regulă. Bătăile erau ca un ceas omenesc. Când le-am auzit, mi s-a făcut pielea de găină. Nu sunau a șoarece. Era o chemare. Cazul a devenit rapid simbolul unei nebuni ascunse în rutina banală. Ziarele scriau, frate contra frate, 26 de ani de tăcere. Televiziunile transmiteau imagini cu garajul închis de poliție, iar oamenii se opreau pe stradă să privească spre casa aceea ca spre un altar al grozei. Leon, în celula lui, părea liniștit. Avocatul spunea că are o detașare stranie, ca și cum ar fi convins că pedepsa e un detaliu fără sens. Uneori scria pagini întregi de notițe, cu propoziții incoerente. N-a fost rău. A fost o lecție. A înțeles acum. Alteori tăcea ore întregi, cu privirea pierdută. Gregory, în spital, încerca să învețe lumea de la zero. Când i-au arătat un telefon modern, a întregat. Ce e asta? Un aparat cu care poți vorbi de oriunde, i-a spus Mira. El s-a uitat lung, ca și cum n-ar fi crezut. Dintr-o curie mică iese o voce, lumea s-a schimbat prea repede. Ieșirile în curtea spitalului îl oboseau. Soarele îl orbe, zgomotele îl speriau. De câte ori se închide o ușă mai tare, trupul îi se strângea reflex. Odată a spus, când stai prea mult în întuneric, lumina dore. Vecinii au început să-i trimită scrisori de încurajare. Unii aduceau flori la poarta spitalului, alții lăsau bilețele cu mesaje. Ești puternic, Gregory, ai supraviețuit. O doamnă vârstnică a venit chiar să-i lasă o Biblie, spunând, să te apere de visele urâte. Dar visele nu-l părăseau. În fiecare noapte auzea ecoul bătăilor, răsăferând în propriul lui suflet. Într-o seară, i-a spus Mirei, l-am iubit pe Leon. Era fratele meu. Nu știu când am devenit prizonierul lui. Poate dinainte de garaj. Poate din copilărie. Mira a notat acea frază. Mai târziu a spus presei că în acel moment a înțeles esența tragediei. Gregory nu a fost doar captiv sub pământ. A fost captiv într-o relație de dependență și vinovăție care a început cu mult înainte ca trapa să se închidă. Timpul curgea încet pentru Gregory. În fiecare dimineață, când soarele pătrundea prin jaluzele, el îi spunea că trebuie să se obișnuiască cu lumină. Întunericul nu-l mai înconjura, dar trăia încă în el. Avea senzația că pereții spitalului se apropie noaptea, că tavanul se lasă peste el. Uneori cerea să doarmă cu ușa deschisă, iar asistentele îl înțelegeau. Într-o zi, Mira i-a adus o cutie cu obiecte simple. O perie, o oglindă mică, un ceas. Gregory le privea ca pe relicve. Asta e pentru tine, i-a spus ea. Trebuie să vezi timpul. El a zâmbit amar. Nu mai știu dacă timpul e prieten sau dușman. Încet, medicii au început să-i permită plimbări scurte în grădina spitalului. Mergea sprijinit de un baston, cu pași nesiguri, ca un om care calcă pentru prima oară pe pământ după o viață în mare adâncime. Când a simțit mirosul ierbii ude, a plâns. Așa mirosă libertatea în copilărie, a spus încet. Leon, în închisoare, primea rare scrisori. Una dintre ele venea de la un fost angajat a magazinului. Ai distrus tot ce ai avut mai sfânt. Am mototolit hârtia fără să o termine de citit. În fiecare zi,
Se uita la pereții celulei lui și murmura: beton, din nou beton. Doar că acum sunt de dedesubtul lui. Un psihiatru al penitenciarului nota că Leon arăta însemne de narcisism patologic și nevoia de control absolut. Când i s-a spus că fratele s-o trăiește, a răspuns sec: nu cred. Dacă ar fi trăit, m-ar fi iertat. Dar Gregory nu vorbea despre iertare. Într-o seară, când Mira l-a întrebat ce ar face dacă ar putea sta față în față cu Leon, el a spus: n-aș spune nimic. Aș vrea doar să-l privesc, să vadă că trăiesc. Asta e pedepsa lui. Procesul continua, atrăgând tot mai multă atenție. Sala tribunalului era plină. Oamenii stăteau în picioare. Presa transmitea live. Când Gregory a intrat pentru prima dată în sală, cu un mers încet și privirea pierdută, s-a făcut liniște totală. Leon, așezat pe banca acuzaților, și-a ridicat capul pentru o clipă. Ochii lor s-au întâlnit. 26 de ani de tăcere într-o singură privire. Gregory a tremurat, dar nu a spus nimic. Doar a respirat adânc, iar din colțul gurii i s-a scurs o lacrimă. Leon a întors privirea. Judecătorul a citit acuzațiile: privare de libertate, tortură, vătămare psihică gravă. Avocatul apărării a încercat să invoce stres, dezechilibru mental, resentimente vet. Dar nimic nu mai putea spăla anii aceia. Martorii vorbeau despre Leon ca despre un om schimbător, uneori calm, alteori dominator. Un fost coleg de magazin a declarat: Leon se enerva ușor când era vorba de fratele lui. Odată a spus: dacă ar tăcea o săptămână, poate l-aș înțelege. Nimeni n-a știut ce voia să zică. Când procurorul a cerut pedepsa maximă, Gregory și-a închis ochii. Niciun verdict nu-l mai poate aduce înapoi pe cel care am fost, i-a spus el Mirei mai târziu. Seara, în spital, a primit o scrisoare anonimă. În ea scria: dar ești liber, dar nu uita că libertatea doare. Nimeni nu a aflat cine a trimis-o. Gregory a pus hârtia în buzunar și a păstrat-o acolo. După câteva luni, starea lui fizică s-a îmbunătățit. A început să citească, să se plimbe mai des, să asculte muzică la căști. Muzica clasică îl liniștea. Într-o zi, i-a spus Mirei: în întuneric, îmi imaginam sunete. Câteodată, în minte, compuneam o simfonie. Poate că de asta n-am înnebunit. Dar lumea din afară nu-l mai recunoștea. Oamenii îl priveau cu milă, unii cu curiozitate, alții cu spaimă. De câte ori trecea prin oraș, simțea privirile asupra lui. Casa copilăriei fusese preluată de stat, garajul sigilat. Doar Nick, vecinul bătrân, venea uneori să-l vadă și îi aducea fructe. Nici nu știi cât de mult m-am rugat să te mai aud, i-a spus Nick. Gregory a zâmbit obosit. Dacă n-ai fi avut răbdare, n-aș fi aici. Tu mi-ai fost glasul când eu nu-l mai aveam. S-au îmbrățișat. Pentru prima oară, Gregory nu s-a ferit de atingere. Verdictul a fost rostit într-o dimineață ploioasă. Sala tribunalului mirosea a hârtie udă și tensiune. Leon stătea cu umerii aduși, îmbrăcat într-o cămașă cenușie, cu privirea pierdută undeva pe podea. Judecătorul a vorbit rar, apăsat. 25 de ani de detenție, fără drept de eliberare anticipată. Cuvintele au căzut grele, ca lovituri de ciocan. Leon n-a reacționat. Doar a rostit încet, aproape ca pentru el. Prea târziu să mai repar ceva. Gregory era acolo, într-un colț al sălii. Avea pe umeri o haină groasă, de parcă frigul nu-l părăsise niciodată. Când a auzit sentința, a închis ochii și a respirat adânc. Nu era bucurie, nici ușurare, doar o tăcere grea, plină de ani pierduți. După proces, presa l-a înconjurat. Ce simți acum? Îl ierți pe fratele tău? Ce vei face mai departe? Gregory a spus doar: nu știu, poate o să învăț să trăiesc fără ură. Apoi a plecat, refuzând orice interviu. Trecuseră luni. În spitalul de reabilitare dintr-un alt oraș, Gregory își găsise un ritm. Participa la ședințe de terapie, picta, scria scurte texte pe foi pe care le rupea după ce termina. Uneori vorbea cu alți pacienți, dar rareori despre trecut. Noaptea, stătea la fereastră și privea luminile orașului, ca pe niște stele care nu mai puteau fi atinse. Într-o seară, Mira a venit cu o veste. Casa veche și garajul vor fi demolate. Orașul a decis. Gregory a rămas tăcut. Așa e mai bine,
i-a spus ea. El a clătinat din cap. Da, dar acolo am murit și m-am născut din nou. Ce se întâmplă cu un loc când dispare? Dispare și amintirea? Câteva zile mai târziu, la știi, a văzut imaginile. Buldozerele sfărâmau zidurile, iar betonul garajului se prăbușea sub dinții mașinilor. În acel moment, Gregory a simțit o durere ciudată, ca o despărțire finală. S-a ridicat, a deschis fereastra și a respirat adânc aerul de toamnă. În închisoare, Leon primise o scrisoare. Nu avea semnătură, doar o propoziție. Te-am iertat ca să pot trăi. A citit-o de 10 de ori, fără să știe dacă e de la Gregory sau de la altcineva. A plâns, nu de vină, ci de gol. Pentru prima dată în viață, simțea că nu mai are cui să demonstreze nimic. Gregory, între timp, se mutase într-o mică locuință din apropierea centrului medical. Îi cumpărase o bicicletă și mergea zilnic prin parc. Îi plăcea să asculte copiii râzând, de uneori acel sunet îl durea. Când Mira l-a vizitat, i-a spus, ai făcut progrese incredibile. Nu eu, timpul, a răspuns el. Eu doar l-am urmat. Apoi i-a arătat un caiet. Pe copertă scria, Jurnalul Luminii. În el, nota câte o frază în fiecare zi. Astăzi am respirat fără frică. Astăzi am vorbit fără să tremur. Astăzi n-am visat pereți. Era felul lui de a se reconstrui. Într-o dimineață de primăvară, când cireșii înfloreau, Gregory a mers la cimitirul orașului. Nu avea mormânt acolo, dar a dus flori. Pentru Rinț, pentru fratele pe care îl pierduse încă din copilărie. Le-a lăsat jos și a spus, Leon trăiește, dar l-am pierdut de mult. Tot ce pot face acum e să nu-l urăsc. S-a uitat spre cer. Norii alunecau încet, ca niște valuri albe peste trecut. Trecuseră ani. Lumea uitase povestea omului din garaj. Doar câteva articole mai rămăseseră pe internet, prăfuite de timp. Gregory trăia liniștit. Lucra ca voluntar într-un centru de reabilitare, ajutând alți oameni să se refacă după traume. Uneori, în tăcere, atingea pereții clădirii și spunea în gând, nu mai e beton, e viață. Într-o seară, a primit un plic cu ștampila penitenciarului. Înăuntru era o hârtie mică, scrisă cu o caligrafie tremurată. Acum înțeleg, tu erai partea bună din mine. Fără semnătură. Gregory a zâmbit trist și a privit lung spre fereastră. Apoi a ars hârtia. Să nu mai existe umbre, a spus încet. S-a culcat de vreme. În vis, garajul nu mai exista. Doar o câmpie deschisă, cu iarbă verde și cer curat. Mergând prin ea, a simțit că în sfârșit poate merge drept, fără teamă. Lumina îl învăluia complet.